Salut YouTube! Vreau să vă arăt noile mele arcuri care le-am făcut, care sunt din lemn de frasin. Asta este unul din ele. Are pus pe spate pânză de construcții de glet. Așa. Asta l-am tot din lemn de frasin. E doar lemn. Aici l-am făcut. Am intrat mai mult în lemn ca să ajung la un lemn mai dur, mai puternic. Asta este cel mai lung dintre ele. Și este ultimul pe care l-am făcut. Da? Mi-a refăcut învelit în piele și legat cu ață. O sfoară roșie. Nu știu cât de bine se vede, filmez cu un telefon. Și sper să se vadă destul de bine. Așa. Mi-a luat ca să-l fac pe ăsta în jur de 2 zile. Când am început să-l pilesc. Să-l termin. Dar, din păcate, nu am așteptat să sucerem destul de bine și a rămas cu un fel de îndoitură aici. Și mai mult în lama de sus. Da, și cum spuneam, ăștia sunt arcurile pe care le-am făcut. Poate vreți să vedeți cum trag. Aia de acolo este ținta. Îmi pare rău că fac filmul ăsta în casă. Fără o vreme nasoală, rău de tot. Ninge, plouă, bate vântul, fulgeră, uragane, chestiuni. Așa. Ăștia sunt săgețile cu care o să trag săgeți de carbon. Nu sunt prea potrivite pentru arcurile mele. Aș fi vrut să am săgeți de lemn. Din păcate nu am cu ce să fac. La peste l-am primit la pachet cu un arc compound cu ăsta. E frumos cu arc compound să tragi, dar e mai greu. Te plictisești până întinzi, până tragi, până... Da, e bun pentru vânătoare. Foarte puternic. Cam greu de întins. Da. Merge. Și astea sunt niște vârfuri care le-am luat de pe internet pentru vânătoare. Sper că se văd. Încă nu l-am probat. De fapt, am tras căle, dar în țintă. Nici o căprioară, niciun animal până acum. E târziu și animalele se văd destul de rar. Și încerc acum să fac într-un fel să se vadă. Sper că se vede. E cam greu când filmez cu telefonul. Da, asta e. Acolo e nevastă mea cea scumpă. Care stă pe Facebook-ciuc. Și așa arată acum. Să tragem câteva săgeți. Livi, vrei să mă ajungi? Da. Acolo e ținta.
Cine a pus? Trebuie să nu sparg un geam. Îngăuresc roșii. Așa de la dermitere făcută praf la săgețile mele. O să trebuiască să o plătesc cândva. Nu așa, să văd că se întâmplă. Se vede bine. După cum vedeți, are viteză destul de bună. Și acum celălalt arc. Mă duc să aduc săgețile. Asta am făcut acum 2 luni, cred. Și ultimul. Mersi, săgeți. Asta e gruparea. Nu e prea bună, dar arcurile nu le-am făcut de mult și durează până am văzut cum trag. Dar sunt destul de precise. Și totuși, cred că se poate și mai bine. Dar asta urmează să fac în timp, să văd cum trag. Dacă trebuie să poziționez săgeata mai sus sau mai jos. Și data trecută când am făcut film, v-am zis băieței și băieței că o să vă arăt cum îl fac. Și aici vreau să vă arăt un lemn pe care l-am pus la uscat, îl bag în debară. Ăștia două sunt din același copac, tot din lemn de frate. Am mai luat din lemn. Metoda mea cum fac eu pun duct tape în linie dreaptă
desenezi pe lângă și după aceea îl tai cu topul. Ca să le reduc și să merg cu o linie dreaptă. Și prima dată cred că o să începem cu ăsta. Să vedem dacă putem să facem un arc din el. O să vă arăt în partea a doua mai mult. Când începem să facem arcul ăsta.